Bună ziua, dragii mei, bine ați revenit! Astăzi vom face review la noul OneBlade Pro. Am avut varianta simplă a lor, fără carcasă, de 60 de minute, cu formatul acela subțirel. Dar mi-a plăcut foarte tare produsul și am zis să trec la o variantă mai pro de la ei. Nu ar trebui să fie foarte mari diferențe ca și performanță, dar aceasta are carcasă. Ei, în sfârșit. Hârtiuțe nerelevante, încă hârtiuță. Da, ei au o campanie, după ce cumpărați produsul, vă înregistrați produsul pe site-ul lor și de obicei ofereau 50% discount la următoarele lame pe care le comandați de pe site-ul lor. Carcasa e foarte calitativă, cauciucat așa. Chiar îmi place cum arată. Da, altceva față de versiunea inițială. Chiar îmi place cum se prezintă și cum arată. În păcate este descărcat, dar arată foarte bine. Se poate folosi și sub apă. Gata. În păcate nu putem testa. Deci nu, carcasa foarte interesantă. Aici avem o multitudine de alte încărcătorul și grătarul. Foarte interesant. Și putem să ne și bărbierim la dimensiunea dorită. Varianta cealaltă avea efectiv niște grătare separate pe care le scoteai și le montai la loc, gen cum găsim la frizerii. Da, îmi place, foarte drăguț față de versiunea precedentă. Deci carcasa, încărcătorul și trimmerul în sine. Înainte aveam versiunea precedentă, aceasta este varianta mai ieftină, face fix același lucru, se comportă la fel de bine, are aceeași lamă, nu e cu nimic diferit, doar că na, varianta aceasta cred că totuși ține și bateria puțin mai mult, are carcasa, deci dacă aș înțelege limba aceasta, 60 de minute și acesta nu e cu nimic diferit ca și performanță față de cealaltă variantă, doar că avem acest case și cu grătarul care este reglabil. Regulă, mulțumesc pentru timpul acordat, vă aștept cu plăcere din nou pe canalul meu și cu alte videouri din vacanțe sau diverse alte unboxing-uri. O zi frumoasă vă doresc, la revedere!